Bună toată lumea și bine v-am găsit la nou episod de prezentare, un info video despre canalul meu de Facebook, pagină oficială. Dacă vreți să mă găsiți, căutați în felul următor: Xmarius și vă dă fotografie de copertă. Hai să punem una. Gata. Salvează. Așa. Deci o să mai schimbăm din când în când fotografiile pe parcurs, dar momentan fotografia eu zic că este ok. Și cea de copertă este ok. Da. Deci dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Așa. Și o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!